Mergem mai departe cu emisiunea noastră și în continuare vom face cunoștință cu niște profesioniști în servicii pentru mobilier. Firma de producție mobilier, pe care am selecționat-o atent și pe care dorim să vă prezentăm, își modelează proiectele cu intențiile clienților, astfel încât la final, cu ajutorul aplicațiilor și prefabricatelor furnizate, mobila executată la comandă să dețină acea tentă personalizată unică și conformă ambientului și necesităților fiecăruia. În acest sens, realizarea proiectelor este întotdeauna bazată pe sugestiile clienților. Se pune accent în primul rând pe calitatea demersului în concepția artistică. Folosind o gamă largă de materiale și culori, se creează o ofertă flexibilă care simulează oricăror cerințe. În minutele următoare vă invit în universul producătorilor de mobilier, într-unul dintre cele mai mari depozite de profil din București, situat pe Bulevardul Timișoara, unde prefabricatele se comercializează la prețuri de importator. Ne aflăm în universul producătorilor de mobilier. În cea de-a doua parte a emisiunii O Casă de Vis vom sta de vorbă cu domnul Adrian Chiru, dânsul este administrator și director general al unei firme prestigioase. Bună ziua și bine ați venit la O Casă de Vis! Bună ziua, bine ați venit! Spuneți-mi, vă rog, care este obiectul de activitate al firmei dumneavoastră? Obiectul de activitate al firmei noastre este vânzarea palului și accesoriilor de mobilier pentru absolut tot tipul de mobilier. Să ne faceți, vă rog, un scurt istoric al firmei? Firma este înființată acum 8 ani de zile. La momentul acesta deținem 3 depozite cu vânzare directă către clienți, vânzare directă de pal, PFL, blaturi și accesorii de mobilier. Societatea noastră deține 3 depozite. Unul este situat pe Bulevardul Basarabia 256, la poarta 4, Faur. Al doilea este pe strada Toporaș, în incinta întreprinderii Rocar. Și al treilea este pe Bulevardul Timișoara, numărul 82, unde ne și aflăm acum. Vă adresați unui profil anume de clienți? Da, clienții noștri sunt producătorii de mobilă, pentru că noi vindem pal și tot ce este necesar pentru executarea mobilierului, dar lor vin la noi, mai ales cei care nu au fabrice de pal, care nu dețin circulare, nu dețin mașini de ABS, vin la noi și ne dau niște schițele cu mobilierul care trebuie executat. Noi le facem niște schițe de croire, așa se numesc, în funcție de materialul pe care alegem să-l debităm. Debităm palul, îl căltuim, dăm găuri de balamale, dăm găuri de mânere, executăm absolut tot ce este necesar pentru realizarea mobilierului. Pentru a le facilita serviciile dumneavoastră, le asigurați și transportul? Categoric. După ce se execută lucrarea, transportul este gratuit. Care sunt diferențele între firma dumneavoastră și concurența? Deci societatea noastră este renumită în București și cred că și în țară în ceea ce privește seriozitatea noastră și calitatea produsului finit. Deci la noi utilajele care le deținem sunt de cea mai înaltă calitate. Noi tăiem și cântuim conform cu standardele europene și față de concurență am investit foarte mult în depozitele noastre pentru a fi numărul 1 din București și mai cred că și din țară. Nu vă ascund că în cel mai scurt timp, pentru că avem foarte mari solicitări, vom deschide un al 4-lea depozit în sectorul 1 din București. Deci avem în cele 4 puncte cardinale, ne străduim să avem și în următoarele 2 luni vom deschide cel mai mare depozit al nostru în Constanța, în județul Constanța. Ce tip de mobilier se poate executa din materialele pe care dumneavoastră le livrați? Deci, absolut tot mobilierul existent de pe piață, începând cu bucătării, dormitoare, birouri, living-uri, tot ce există pe piață, noi putem să le executăm. Adică mobiliștii vin la noi și execută absolut tot ce există pe piață, tot mobilierul există pe piață. Referitor la accesorii și aplicații, ce puteți să ne spuneți? Deci accesorii comercializăm de foarte bună calitate din Germania, din Italia.
Îmi pare rău că nu pot să spun numele lor, dar sunt renumite internațional. Și deci efectiv avem accesorii pentru toate buzunoarele. Avem accesorii și din Turcia și din China, dar de foarte bună calitate. Deci în cei 8 ani de experiență le-am cernut și le-am ales pe cele mai bune. Spuneți-mi dacă vă putem găsi la târgurile și expozițiile de profil. Anul acesta, în septembrie, la Târgul Bife, vom fi prezenți cu ce importăm noi din China, cu o gamă largă de mânere și accesorii de mobilier, din aluminiu, inox și crom, și cu tot felul de materiale necesare pentru industria mobilieră. La ce ar trebui să fie atent un client când își alege mobilierul? Puteți să ne spuneți câteva ponturi? Da, cu cea mai mare plăcere. Deci, un client când își alege mobila, trebuie să uită în primul rând la calitatea materialului. Mobila standard, de cea mai bună calitate, se execută din pal de 18 mm, care va trebui să fie cântuit cu un cant ABS din plastic, nu cu cantul acela de hârtie care peste o lună, două se dezlipește. Întotdeauna trebuie să uite ca acel cant să nu aibă urme de spărturi, de urme de incizor, deci va trebui să uită la colțuri, la rotunjimea cantului. Sunt niște secrete pe care cei care execută mobilele cunosc, dar cei care cumpără nu prea știu de ele. Vor trebui să uită la balamale. Balamalele sunt foarte, pentru că după ce închizi și deschizi ușa, de câte ori poate să-i cadă ușa omului în cap, ceea ce nu este. Deci, în primul rând, cei care execută mobilă, la noi găsesc accesorii de mobilier de cea mai bună calitate. Noi nu lucrăm cu fake-uri. Înțeleg că accesoriile sunt cele care fac diferența. Categoric. Mai ales la bucătării. Deci la noi găsiți absolut tot ce este necesar. Scurgătoare, coșurgioli, mânere, tăvițe, tot ce vă trebuie, cămări. Absolut tot ce vă trebuie pentru a executa o bucătărie cât se poate de occidentală. Deci la noi găsiți absolut tot ce trebuie din Italia și din Germania, da? Ca un bun mobilist și un bun designer să vă dea o mobilă ca și când ar veni din țările respective. Degeaba a spus că suntem în paradisul producătorilor de mobilier. În final am să vă rog să le reamintiți telespectatorilor care sunt cele 3 puncte unde vă pot găsi. Deci primul punct este la Faur, la Poarta 4, se numește Bulevardul Basarabia, numărul 256, Corp C2. Avem indicatoare din stradă, deci ne vor găsi foarte repede. Al doilea este în incinta întreprinderii Rocar, la Poarta Toporaș, Poarta 3 se numește. Și în al treilea rând, pe Bulevardul Timișoara, numărul 82. Aveți un mesaj de transmis telespectatorilor care ne urmăresc în această clipă și care pot deveni potențiali clienți? Da, acum adresez celor care poate nu cunosc societatea noastră, dar au auzit de ea. Vreau să le spun că în societatea noastră îi primim cu cea mai mare căldură, ca într-o familie. Aici veți găsi servicii de cea mai bună calitate, și asta nu o spun eu, o spun alții despre noi, fără lipsă de modestie, unde veți fi tratați excelent și cu siguranță veți fi mulțumiți de produsul finit executat de către noi. Vă așteptăm cu drag la cele 3 depozite din București. Acestea fiind spuse, vă doresc un weekend plăcut și vă dau o întâlnire sâmbătă viitoare, la aceeași oră, la emisiunea O Casă de Vis.